privirea lui Dumnezeu către poporul român. Ați văzut că toți românii din străinătate au răspuns la acest om. Vreau neapărat să stăm aici în piață până la finalizarea demersurilor juridice, pentru că există articolul 5 care spune așa, și vă rog să-l folosiți la toți cei care, domnul Tudorel Toader zice, nu există, nu se poate contesta decizia CCR. Noi nu vrem contestarea deciziei CCR, noi vrem să se anuleze anularea alegerilor a turului 2 de la B. Și spune așa articolul 5 din Codul de Procedură Civilă: orice judecător este obligat să soluționeze orice cerere, indiferent dacă legea dispune. Și mai mult, noi suntem acum pro-europeni. Avem în Constituție articolul 148 care spune că au prevalență recomandările obligatorii din tratatul România-UE, care este față de dispozițiile contrare din legile române.